Deci fii atent aici, da? Să zicem că, deci ăsta e foraj, da? Și ăsta zicem că e gunoiul, da? Trebuie să scoți gunoiul din foraj, ai voie să muți două bețe, da? Ăsta trebuie să rămână afară, dar trebuie să faci forajul în altă parte, mutând două bețe, da? Ai voie la 3 încercări. Încearcă, că ai variante, doar ai voie la 3 încercări. Păi, dar nu-i forma de foraj. Acum ce ai făcut aici? Nu știu. Păi, alta. Hai, pune înapoi. A? Hai. Încă una. Altă încercare. Nu. Pune înapoi. O rămas tot înăuntru, ai văzut? Da. Hai, încă o încercare. Poți să miști moneda să poate mișca? Nu se poate, fără să atingi moneda. Două bețe trebuie să muți ca să faci... Hai, mai o încercare. Hai, dacă nu ți arăt eu. Hai, poți sau nu poți? Hai, haide. Mă gândesc. Mă dau bătut. Te dai bătut? Da. Fii atent aici, da? Uite bine. Deci bățul ăsta, da? Îl muți așa. Până aici. Da? Și ăsta îl pui aici. Serios. Da?